Italieni. Apoi Polonia. Polonia. Apoi cine? Formidabili. Vino încoace, măi, formidabile. Ia uite câți... Ce ansamblu este pregătit? De la Constanța, cumva, de la malul mării, din cei de la Iholul Constanța, a românii noștri care ne-au oferit un spectacol extraordinar aseară. Mucur de Breaza, următorii de la dumneavoastră de aici. Și Calabreaza, să fie Calabreaza sau să nu fie? Ei bine, cu toții au știut de fiecare dată să ne ofere toate seriile un adevărat spectacol. Îi aplaudăm încă o dată pentru că merită din plin toată munca lor și tot efortul și bineînțeles că nu putea lipsi după această scenă cel care a pus... Mulțumim! Mergem mai departe. Veselia italiană! Grazie! A tutti! Și aplauze și vreau pe domnul Alexandru Cazan să-l rețin aici puțin lângă mine și să vă mărturisesc un lucru. Am văzut acolo în biroul dumneavoastră un act foarte important.